Salutare internet și bine v-am regăsit! Înainte să începem review-ul propriu zis, aș vrea să fac un anunț. Tocmai ce am depășit pragul de 400.000 de abonați. Iar pe această cale vă mulțumesc pentru sprijinul acordat și interesul față de tehnologie, noile telefoane, noile laptopuri, gadgeturi și așa mai departe. Însă am observat că foarte mulți din cei care se uită nu sunt abonați, așadar dacă vă place conținutul, abonați-vă la canal, lăsați un like acestui clip sau oricărui clip care vă place, iar în secțiunea de comentarii puteți să lăsați păreri, opinii, critică constructivă și noi idei sau noi produse la care ați vrea să vedeți review. Revenind la produsul de astăzi, cred că ați observat deja, este vorba de Galaxy A42 5G. Ăsta nu are și o variantă 4G, dar este puțin mai bun decât A32 5G și culmea este apărut înainte de acesta. Hai să vedem despre ce este vorba, ce găsim în cutie și cum se prezintă noul A42 5G. Ok, trecând în revistă și ambalajul telefonului, avem o cutie similară cu cea de la modelul A32, puțin mai cartonată ce-i drept, puțin mai din segmentul mid-range, să-i spun așa. În cutie, bineînțeles, documentație și aceleași accesorii ca la modelul dinaintea sa. Încărcătorul 2A 10W, 1,67A 15W cu piciorușele astea strâmbe, ca de obicei. Și un cablu de încărcare și transfer date USB tip A la USB tip C. Fără căști, dar hei, măcar avem încărcător. Și acum hai să vedem telefonul cu acest design orizontal, dreptunghiular, cu pătrățele, picățele. Culoarea se și numește cumva Prism Dot Black. Față de A32 este o idee mai ușor, cu 10 grame mai ușor și puțin mai subțire, însă pe înălțime și pe lățime este similar. Ca o mică istorie, A42 este lansat în noiembrie 2020, în același an cu A41, pe când A40, originalul A40, a fost lansat în 2019. Poate din păcate pentru unii nu avem același design ca pe A32, însă avem aceste punctulețe, picățele aranjate orizontal pe partea din spate, nu știu dacă se vede exact, iar în partea de sus avem 4 camere, de data asta avem 5 megapixel depth, 5 megapixel macro, iar camerele principale, să spun așa, sunt 48 f1.8 și 8 megapixel f2.2 ultra-wide. Sub acestea avem și un flash, bineînțeles spatele telefonului este din plastic, rama telefonului este din plastic, însă pe față avem un mic upgrade, să spun așa, față de A32. Ecranul este Super AMOLED, deși încă rămânem la HD+, 1600 pe 720. În partea de jos, mufă jack, port de încărcare, difuzor și microfon. În partea de sus, un singur microfon. Pe partea din dreapta, rocker de volum și buton de power. Și pe partea din stânga, sertar pentru cartele SIM și card microSD. Telefonul fiind mai subțire și având un spate mai curbat, se mulează mai bine pe mână și îți dă o senzație plăcută de telefon premium subțire, chiar dacă spatele este din plastic. Ca și culori mai avem Prism Dot White și Prism Dot Black, fără roșu, verde, galben, albastru și așa mai departe. În ceea ce privește ecranul, acesta este destul de bun. După cum am spus, avem Super AMOLED, deci vom avea un contrast foarte bun, culori foarte vibrante, avem modul vivid sau natural, plus un balans de alb în setări și câteva setări extra pentru fiecare culoare în parte, deci ne putem personaliza culorile, să spun așa, și ecranul după preferințe. O particularitate interesantă față de alte modele cu senzor de amprentă sub ecran, acesta este poziționat în partea de jos a telefonului, mult mai jos ca la alte modele. Deblocarea se face însă foarte rapid și recunoaște degetul de fiecare dată. Senzorul este optic, nu ultrasonic. Pe partea de specificații avem un Snapdragon 750 5G cu un scor de 662 cu 1989 în Geekbench. Pe partea de memorie avem 4 GB cu 128 interni pe modelul din fața mea, însă există și variante cu 6 sau 8 GB RAM, tot cu 128, dar îi putem extinde cu ajutorul cardului microSD, ce înlocuiește a doua cartelă SIM. Tot pe partea din față, în partea de sus avem o cameră selfie sub formă de teardrop notch, cum vreți să-i spuneți, de 20 de megapixel f2.2 ce filmează până la Full HD 30.
Pe partea din spate însă avem filmare până la 4K 30 sau 720p la 480 de cadre pe secundă. În ceea ce privește calitatea foto, deși camera principală nu are stabilizare optică, pozele se ridică la standardul unui mid-range din 2020-2021, telefonul fiind ajutat bineînțeles și de optimizările software. Camerele macro și depth sunt de 5 megapixeli, însă pozele sunt utilizabile, cel puțin camera macro m-a surprins plăcut. Telefonul poate face și zoom până la 10x, digital bineînțeles, însă nu mi se pare deloc utilizabil, dar puteți face asta și ce am observat, puteți chiar să încercați, uneori modul night face poze mai ok și pe timp de zi. Dacă sunt locații cu umbre în cadru sau cu locuri mai întunecate, acesta echilibrează oarecum cadrul și aduce acele locuri întunecate la lumină sau la același nivel ca și cadrul în general, ca și restul compoziției. Aplicația de cameră este identică cu cea de la Galaxy A32, modurile în partea de jos cu opțiunea More, unde avem restul de moduri disponibile, iar în partea de sus, în meniul principal, putem selecta bineînțeles și 48 de megapixeli folosind toată rezoluția senzorului principal. Pe partea de calitate audio, telefonul nu strălucește, am văzut telefoane chiar și mai ieftine ce se aud mai bine ca acesta, cei drept se aude un pic mai clar față de modelul A32, însă la volum maxim tinde să distorsioneze puțin. Pe partea de gaming am jucat PUBG, telefonul nu s-a încins, s-a încălzit puțin în partea din spate, în zona camerei, dar experiența a fost fluidă cu calitatea jocului pe HD, cum este ea numită în setări, și frame rate-ul la high. Ai low, mediu și high, s-a pus automat pe high, nu am avut probleme. Procesorul este unul mid-range, puțin chiar peste mid-range, dar și telefonul costând 1400 de lei, mă aștept totuși ca acesta să fie destul de fluid pe partea de gaming. Iar la finalul zilei contează și bateria, aceasta fiind de 5000 de mAh cu încărcare la 15W, la fel ca pe A32, telefonul va ține cu siguranță o zi. Poți stoarce chiar și 2 zile de utilizare dacă nu stai foarte mult pe Facebook, Instagram, YouTube și Reddit. Acele aplicații mănâncă foarte multă baterie. În schimb, telefonul se încarcă destul de greu. La doar 15W o să stai cel puțin o oră și jumătate ca bateria să se încarce de la 0 la 100. Însă recomand încărcarea totuși de la 15-20 spre 90-95 maxim pentru a-i prelungi durata de viață. Alternative la acesta există. Avem de exemplu Mi 10T Lite, cam în aceeași sumă de preț și cu 5G. Cu un ecran AMOLED foarte bun, acum depinde dacă vreți MIUI sau One UI de la Samsung. Telefonul nu este rău, însă din nou este puțin cam piperat, dar arată destul de bine și cu One UI 3.1 cred că o să ofere o experiență fluidă, procesorul este fâșneț, pe partea de gaming se mișcă bine, pozele sunt bune, mai ales dacă avem lumină bună. Dacă poți să treci peste micile neajunsuri, vei fi mulțumit cu A42, să vedem cum o să fie A52, ce urmează să apară în martie, să sperăm până în aprilie. Însă cam atât din partea lui A42, până data viitoare nu uitați să lăsați un like dacă v-a plăcut acest videoclip, lăsați-vă părerea în secțiunea de comentarii de mai jos despre ce alte telefoane mai vreți să vedeți la review și până data viitoare, numai bine!